got that fuck good to throw. It was at this moment he knew. He fucked up. Salut! Astăzi am stat și m-am gândit și la un moment dat, din puțul gândirii mele, a venit o mirobolantă idee. Ce-ar fi să-mi fac încă un prank mamei? Nu știu de ce, mi s-a părut mie o idee bună să-i fac hiki prank. Nu știu dacă știți ce la hiki, dacă nu știți, vă zic eu acum. E de obicei chestia care vă face pe gât prietenul vostru ca să-și marcheze teritoriul. Eu nu înțeleg, nu-mi place chestia aia, dar mama o să se sperie probabil că nu o să vadă chestia aia. Problema e că eu trebuie să-mi fac una și faza e că nu mă prea pricep la make-up. Dar bine că mă pricep la desen. Așa că... De-astea de desen ar trebui să arate ceva de genul... Acum să vedem dacă-mi iese și mie. One eternity later. Ok, deci mi-am făcut. Zic că arată real, sincer. Și acum eu o să plec cu mama la mall și o să iau camera cu mine, o să zic că trebuie să facem niște poze sau găsesc eu ceva scuză. Și hai să vedem ce reacție are. Mami, dacă ai pus camera acolo, o să cadă când pornim mașina. Hai că nu o să cadă, stai misită. De ce ai luat-o cu tine? Vreau să fac niște poze, știi profilul meu de fotografie și vreau să mai fac niște poze, că n-am apăsat de mult. Ok. Simt, am fost, am făcut analizele alea. M-a scos o grămadă de sânge și am stare așa de oboseală. Te cred. Adevărul e că dacă nu mergem astăzi la cumpărături, nici nu mai avem cum să mergem. Ia uită-mă și pe tantia asta. Salutare, doamne. Băi, dar nu poți să mergi mai cu contrasens așa. Și nici măcar nu e blond. Misogină. Bine, era culmea că tu să fii misogină, îți dai seama, nu? Adică știi că și tu ești femeie la Voron, așa-i? Da, trebuie să spun că sunt un pic atipică. M-a făcut mama din greșeală. Și modestă. Femeie. Wow, și după aia am zic alții că să fii să bezi pe un supăr. Tu stai cineva în fața, e o femeie. De câte ori nu te lasă să intri, e o femeie. It was at this moment he knew he fucked up. Deschide acolo trompetul. Da. Vezi că sunt niște șervețele în momentul ăla. Ce mutoară, nu? Unde sunt? Murdară? Da, pe gât. Unde? Păi uite, mama, că dar unde pe gât? Unde e la mine, în față. Asta ce era ca să zici că ai iubit? Dar uita ce un pălit, ce era vampir să-ți facă chestia aia mare așa? Drăguță. Mami, eu știu că tu ești fată frumoasă, dar mă știu că ești fată deșteaptă.
Și exclusivistă. Da, da. Și pretențioasă. Așa încât, ca să ai o porcărie de aia pe gât. Că ar fi trebuit să existe cineva care să-ți facă chestia asta. Și după cum știu, eu nu s-a născut încă prință. Adică eu să mor singura! Deci mama mi-a stricat prank-ul. Îmi pare rău. Mă cunoaște prea bine. Dar, totuși, dacă v-a plăcut, puteți ca de obicei să dați un like, un share și un subscribe. Pe data viitoare, pa! Pa! Să facă lumină. Nu era ceva de genul? Da. Zice Iisus. Dă-mă. Ia, dă-mă cu capul. Sau țipă. Stai să îmi... Țipe. Ce aia de pe gâtul tău? Nu faci. Ce aia mă de pe gâtul tău? Așa, știi, cu vocea aia de fiară. Mai agresiv, mai agresiv. Red lips always.